Băi, ești nebun, ia uite-l pe ăsta cu tractorul. Ha, mă așteptam să-și cumpere cineva tractor, lol. Salutare, mă, frumoșilor, și bine v-am regăsit la un videoclip. Să vă prezint, adică să mă laud cu noua mea casă. Vedeți aici mare minunăție, interiorul ăsta urât, pentru că e urât până la urmă. Ia să așa. Furniture, există așa ceva? Am scris greșit. Nu, n-am scris greșit. Bun. Deci cam asta e casa mea. Ia uitați-o aceea pe Idlewood. Dacă vreți chirie, căutați în altă parte. Da, sunt fericit că am găsit casa asta, am vrut să o iau pe aia de acolo, dar era deja luată, așa că m-am mulțumit cu asta. Aici în spate, bineînțeles că mai există și mașina mea, care e un Fletzer, care costă vreo 25.000 pe dealership. Foarte ieftin, dar arată super tare, ce să zic. Ideea e că a fost ieftină și foarte bună. Opa, așa, coborâm și noi cu grijă de aici și skate, iar afeca canabu, normal, mă, băiatule. Filmez, mă. Ok, filmez și la ora asta pentru că am ceva probleme, mă. Nu știu exact, dar da, așa, apropo, ăsta e bug, nu vă mai luați de noi, ia uitați, FCR. Spawnați acolo, apoi după scurt timp o să apară iarăși aici în stradă. La fel și orice mașină aici în sediul nostru. Da, deja am spus lui LSPDG o să repare chestia asta sau o să ne bagi un sediu nou, nu știu, mi-a zis mie așa un spoiler. Nu știu dacă trebuia să vă spun și vouă. Da. Ok. Și da, mă, la mulți ani de Sfântul Andrei, pentru că azi e Sfântul Andrei, suntem în 30, numai de 1, ceva de genul ăsta. Și na, ce să zic, viața e frumoasă. Sunt curios care se uită la mine. Fii să le arăți. Hai da. Hai dacă vin să vă arăt, chiar și așa aveam nevoie. Îți dau bufolă pe $1 în video să par fan și după îl dai înapoi, da? Ok. Bă, tipul ăsta nu e aici, mă. Mașina. Știu că am scris greșit acolo, nu mai comentați atâta. Cred că mai trebuia o liniuță înainte de mii, dar cui pas, mă, băieți, gramatica asta? Ce să zic? Canalul meu în descriere. Sigur mă găsiți canalul. Nu o să-l pun, mane. Mielen. Îmi pare rău. Ia uite, mă, cine are 40.000, mă, băieți? Cine are 40.000, mă? Și nu mi-am lăsat calculatorul la farma decât sau două. Și o noapte. Mă rog. Și noaptea asta. Astăzi n-am stat deloc pe server, decât acum am intrat la farmat, mă, ca să vedeți, mă, ce valoare am eu. Sunt curios cam cât ar costa o casă pe Vinewood, așa că mergem. De chiar acum cumpărăm una, n-ai de unde știi niciodată și îmi pare rău pentru lag, e din cauza că e prima oară când din cauza că numai ce am intrat în joc și deja am început să filmez, așa face tot timpul și n-a avut gen mișcă la gara să-ți o vopsesc iubire. Acum vin. Ok. Hai, dar să ne întoarcem aparent. Că tipul ăsta nu ne lasă, mă, să facem nimic. Sau n-am idee. N-am idee, mă. Hai, da, să-ți vedem roleplay-ul, mă. Deci mi-e rank 4 Amando. Nu vreau, mă, băiatule, să-ți dau rank 4. Și bă, din first person arată șmecher, gen că e decapotabilă. Am găsit la un moment dat, când aveam PC-ul alb, găsisem un mod de BMW
Mi se pare foarte amuzant să zici BMW-ul. Nu știu de ce. Mă rog, găsisem un model și era super șmecher, doar că pe PC-ul ăla îmi făcea lag. Dar, na, ce să zic. Așa, apropo de moduri, o să sper să reușesc să le pun mâine. Pentru că acum am avut ceva treabă, mă, n-am reușit să le fac, să vi le dau până acum. Ați văzut că mașina nu s-a lovit din cauza mea, așa că sunt curios dacă ne-au făcut comanda, nu ne-au făcut-o încă. Slash vlog. Salut. Punct. Roșie să fie. Hai să-i admirăm roleplay-ul lui Raven ăsta. Așa, apropo, că de nu n-ai vrea să știi. Ce vreau să spun? Că, da. Au spus băieții ăștia că îi confundați cu mine și că primesc oamenii PM-uri. Bă, asta mi se pare super genial, mă. Nu mă așteptam să se întâmple așa ceva vreodată. Și acum, uite, primesc 15 miliarde de PM-uri și mai primesc și alte persoane. De exemplu, omul ăsta, că vedeți, mai repede, mă. El are combinație între numele meu vechi și ăsta, Raven Sanford. Eu acum am Raymond Sanford și înainte aveam Raven Hudson. Mă intimidez, nabule, normal, mă, băiatule. Eu sunt un fel de sperietoare de ciori, dacă vrei. Vezi, am față de Richard, tot ce vrei de la viață. Ok, hai da. Merge spre Ralph și îl deschide. Vai, dar mă uimești, mă, pe zi ce trece. Bă, tare mi-e frică, mă, domnule Killer, să-ți spun să postez poze cu roleplay, nu de alta, dar mie că nu știi și că o să fiu nevoit să te învăț. Da, cred că îl pun pe Edward. Nu așa, Edward, mă ajut tu să îl înveți tu, dacă nu știe. Da, o să vedeți că la un moment dat asta o să apare iarăși în stradă. Și încă ceva, avem deja 15 miliarde de membri în LSAS. Aoleu. Stai, ce? Nu am respawnat nimic. Am respawnat eu? Nu, n-am respawnat nimic. Nu știu din ce motiv s-au respawnat toate mașinile facțiunii, aparent. Probabil pot să dea și membrii ceilalți, adică gen ăștia mai mici. N-ai de unde să știi niciodată. Lipește foile de protecție cu ajutorul bandei de izoliere pe părțile care nu trebuie vopsite pe mașină. Vai, ești foarte încântător, Raven. Hai mai departe, ce mai faci? Ce mai faci? Da, mă, ce spuneam, că aveam niște probleme și cred că încă există acele probleme. La un moment dat mi se blochează jocul. Pur și simplu se blochează așa. Pac, s-a blocat peste, să zic, 10 sau... Pistol de vopsit. Nu știu dacă are o denumire exactă, presupun că n-are. Ce voiam să spun? Da, și după 10 secunde, să zic așa, îmi revine, apoi merge bine vreo 5 secunde, apoi pac, din nou se blochează. Acum sunt decât 18 player, dar stai, ce? Tipul ăsta nu era pe Pro? Pe Pro Roleplay? Eu treci pe Robert Young. Lol, ăsta nu e Răzvan de pe Pro Roleplay, parcă așa avea numele. Ok, mă rog. Ideea e că... Ia uite, Bostanul on. Ce vreau să spun? Mi-am pierdut ideea. Oricum, și legat de moduri, am editat videoclipul cu prezentarea modurilor gen de alaltieri, de când videoclipul de pe RORP a strâns 50 de like-uri, în momentul actual are vreo 60 și ceva, pentru care vă mulțumesc enorm de mult. Am editat videoclipul ăla până azi și încă nu l-am terminat, deoarece sunt un idiot și îmi place să complic foarte mult lucrurile. Zile cât de bogat ăsta, băiatul ăsta are un bufalo. Și au luat vreo 4 KK la Blackjack. Dar pe care nu o să-i primească niciodată pentru că sistemul e buguit și nu primești bani, așa că fraiere, nu ești blocat. Așa, ce vreau să spun?
că l-am editat până azi și abia mâine sper să-l termin, apoi să pun și chestiile la download, să le încarc pe Mediafire dacă nu mai am link-ul de la ele. Viața e foarte grea. Așa, apropo, în caz că sunteți curioși, să nu veniți aici să dați slash enter pentru că o să picați în vid. Sau ceva de genul ăsta. Bă, sunt curios, ușa asta nu merge deschisă. Lăsa să garagâie. Nu există așa ceva, lăsa să când dăsă. N-avem comandă pentru a deschide ușa asta. De fapt, dacă stai să nici nu e mare nevoie. Și apropo, mă, garajul ăsta mi se pare că arată super genial. Adică e ceva simplu, micuț, dar arată beton. Ia uite și mașina noastră. Ok, 2 trapuri pe aici, tot ce vreți, mă. Dacă nu durează 2 ore, hai mă cu 2 ore alte. Ia uite, s-a pus AFK. Ei, tu faci deștea cu mine, mă? Te pui AFK? Sper să nu se dea restart la server sau ceva, nu, s-a pus el AFK. Probabil caut ID-ul cu Lori. ID 3, mă, ID 3. Puteai să mă întreb pe mine. Bun, hai da, termină odată cu căutatul tău de ID-uri. Mamă. Și vreau să vă mai spun ceva, oricum aveam foarte multe chestii să vă spun, că n-am mai filmat de ceva timp, adică de câteva zile, 2 zile parcă, ceva de genul. Ideea e că nu prea am avut timp, pentru că, dar acum e luni, azi e marți, noaptea, de fapt e miercuri că a trecut de 12 și ce să vezi, mă. Pentru că ce rost mai avea să te duci vineri la școală? Vum. Perfect, am bulit și cealaltă ușă. E vina ta că nu rolai bine. Ce? Intră în tou să dai repair. Da, încă nu ne merge comanda slash full repair. Aștept rank 4. Așteaptă tu mult și bine, mă. Slash accept repair. Stai să zici bacul ăsta. Neața. Nu știi unde să dă full repair slash din câte am înțeles de la unul dintre membrii oricum. Hai că te-am lăsat, te-am pupat și da, minunat, mă. Ia hai în Est Beach, chiar vreau să verific chestia asta, să văd dacă acolo, stai așa, deci m-am dus, pe mine nu mă iei. Hai că vin să te iau și pe tine, mă, hai și tu. Hai și tu, hai. Ok. Aparent poți da duty oriunde, ciudat. Ce voiam să spun? Nu mai știu ce voiam să spun, dar vreau că ne jucăm la mine pe consolă. Lasă-mă în pace să verific ăștia. Vreau să văd cât e o casă pe Vineori. Văd dacă poți da slash full repair, pentru că unul dintre mine mi-a zis că aici se dă, aici poți să dai. Probabil din cauza că nu am idee. Îmi dau și eu cu prespusul. Cea mai fericit ca din câte am văzut. Perfect, mă, ne luăm casă pe Vinewood. Deci îmi pare rău pentru... Ok. Full repair. Ok, mi se blocase jocul, cum vă spuneam, se blochează, își revine chestii de ăștia. Acum sper să nu se întâmple iar, gata, nu mă mai vede mama, slash ba da, încă mai vede maică-ta. Da, mi se blocase jocul acolo, așa puțin, dar nu-i problemă, pentru că... Salut mami, salut bunica, vai, hai să salutăm toată familia. Ok. Nu mai știu ce voiam să spun, hai da să mergem pe Vinewood slash B, unde e la 50k. Bă, nu te lovi de stâlp, că nu e voie.
O să vreau să-mi pun hidraulice pe mașina asta, o să... Ia stați așa, /info. De ce, mă? De ce nu s-au salvat ăștia? Știu că am pus alarmă încuietoare și GPS, nu știu exact. Știu că GPS am pus sigur. Știu că am pus 3 dintre opțiuni. De o să conduc. Știu că am pus 3 dintre opțiuni și... Și apare nu s-au salvat, nu știu de ce. Dar nu știu nici dacă mi-au luat banii. Le arăt pe toate, sunt și la 30 pe Virut. Minunat. Hai da, să vedem. Da, 30 de mii. Poate reușim să cumpărăm o casă în episodul ăsta sau poate o cumpăr eu. Bun, după ce ați admirat condusul minunat de roleplay al lui Raven, am ajuns la castelul ăsta care știați că l-am avut eu și pe Pro Roleplay și tot 40.000 era. Dacă mai sunt palate, eu vreau să mai mi-arăți. Adică palate, presupun că se numesc astea. Dacă nu, mergem, iau banii și cumpărăm minunăția asta de casă. Hai da. Nu, dar sunt cu piscină, /b arată. Băiatule cu piscină, dacă zici tu că există așa ceva. Ok, să vedem ce casă e asta. E casa lui Ilie, lunea Ilie, dacă mai țineți minte, de ce s-au oprit, mă, chestiile alea? Mai sunt cu piscină dacă vrei. Da, m-am înțeles, cu piscina ta, las mudat în pace. Asta e drăguță, doar că nu prea are loc de parcare aici în față, nu prea ai loc, nu. Prefer tot pe aia care am văzut-o prima oară. Hai, da, mă, arată-mi pe alea cu piscină. Vedeți, mă, ce vă spuneam despre mașini, că o să apară în mijlocul străzii chiar dacă eu le dau fecere. Deci nu e vina noastră că mașinile sunt acolo. Bun, hai că am ajuns. Am ajuns și noi în sfârșit acasă. Bă, nu la ta, mă, că nu mă interesează casa ta. Hai, vină cu după mine. Am spus să vii după mine. Asta o avea Gino pe lor răpât, dar să știi. Eu o am pe asta de aici. Și nu știu nu știu câți dintre voi vă uitați la Gino. Presupun că majoritatea sau chiar toți abonații mei. /sell house. Bun, am luat 15.000 pe ea. E destul de ok. Unde e nabul ăsta? E aici. Super, mă. Hai, da, urcă că nu stau toată ziua după tine.
Hai mă băieți că am ajuns și la bancă. Acolo pe chat domnul încearcă să lămurească diferența dintre mine și el. Nu știu ce vrea el pe acolo, e nebun. Acum știți. Fiecare cu problemele lui. Ne permitem să comentăm. Bun. Am 27, mai trebuie vreo 13 miliarde de euro. Slash savings, withdraw, îmi pare rău, doamnelor economii, dar trebuie să vă extrag. Slash withdraw 15, 1, 2, 3. Știi că mereu withdraw și la ușă, nu? Nu știam. Slash savings, deposit, 1, 2, 1, 2, 3. Ăla acolo trebuia să fie o paranteză 0 ăla, dar n-a fost să fie. Exit. Am făcut praf mașina, ce să zic. Măcar am pus o culoare pe gratis, așa e când ești lider la mecanici. Ia uitați, m-am ajuns la noua noastră casă. Bă, ce părere aveți, mă, de ea? Ok, dacă vreți rent aici, nu o să vă dau nici aici. Și vă prezint și două case într-un singur video. Ce ziceți? Încuiem ușa ca să nu... Slash boy house. Pac, mai ziceți ceva, mă, băieți. Mai ziceți voi ceva. Slash lock. Am scris greșit, lock. Mi-e frică de interiorul care l-ar putea avea această casă. Da. Asta după principiu se numește țeapă, cine ai mai luat țeapă. Ok. Apropo, de unde vine chestia asta cu se numește țeapă, cine mai luat țeapă? Nu știu, dar să-mi spune și mie. Timp, virgulă, scuze. Da, mă, cam asta a fost videoclipul. Nu uitați să apăsați butonașul de like, să citiți și descrierea, că aveți pe acolo o grămadă de chestii. Și ne auzim data viitoare. Pa, pa! Stai așa. Spune-i pa mai că da. Am scris greșit. Mai dau pe sora mea. Ok, frate, nu mai dai. Așteptăm să spună și băiatul ăsta pa. Pa, mami, n-ar strica sau ceva de genul ăsta. Pa, la revedere.